Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje și uite, avem așa: 3 de bâte, 6 de spade. Deci e o perioadă în care e ca și cum înaintezi spre o claritate mai mare, pentru că văd aici foarte multă confuzie. Văd aici foarte multe iluzii, foarte multe promisiuni, toxicitate, care, uite, ar putea să fie alimentată de acest rege de cupe. O conexiune pentru unii cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Dar această toxicitate, această iluzie mai poate să fie alimentată și de către o persoană care, nu știu, fie consumă multe lichide, fie este vorba despre o persoană mult prea sensibilă, este vorba despre o persoană familistă, sufletistă, dar în același timp foarte ușor de influențat. Și mă gândesc aici la un personaj care poate să fie într-o oarecare depresie, da? Sau lipsă de stimă de sine, îmi vine să spun. Acum ce văd eu e 6 de spade, 3 de bâte, deci se avansează în toată povestea asta, cineva pune un pas înainte, poate să fie și startul unei perioade în care te pregătești pentru o schimbare mare în viața ta. Discutăm și despre o primă victorie, o primă bucurie. 3 de bâte, bineînțeles, poate să reprezinte și un moment în care pui un pas înainte într-o activitate, poate să fie și că pui un pas înainte într-o relație, deci e ca și cum te apropii mult mai mult de un anumit scop și simt eu că te apropii mult mai mult de ideea de claritate. Da? Bun, în plan personal avem 6 de cupe, o conexiune foarte puternică aici cu ideea de copilărie, de trecut. Unii poate sunteți într-o perioadă în care intrați în contact cu oameni din trecutul vostru, oameni din copilărie, oameni foarte apropiați de suflet, dar mai văd aici și un suflet pereche, da? Care se arată la orizont. Este o persoană cu sufletul deschis, este o persoană sinceră, dar poate să fie în același timp și o persoană imatură din punct de vedere emoțional. Apoi avem îndrăgostiții, o conexiune cu zodia Gemeni. Văd eu aici o alegere importantă în dragoste. Poate să fie și un moment în care ți se cere să alegi fie această situație toxică, fie rațiunea ta, liniștea ta. Pentru unii văd aici și o perioadă în care dragostea plutește în aer, pe acolo pe unde vă așteptați mai puțin. Tot îndrăgostiții, bineînțeles, poate să reprezinte și faptul că începi să vezi lucrurile mult mai clar în viața ta, începi să vezi ce este bine, ce nu este bine. Unii poate aveți legătură cu o persoană care este mai posesivă din fire. În unele cazuri mai văd aici și o discuție serioasă privind relația de cuplu sau poate chiar o propunere pe care o primiți de la cineva. Un cuplu mai tânăr pe care eu îl văd în jurul vostru și care ar putea avea de asemenea o influență foarte, foarte mare. Bun, hai să vedem acum cei cu 6 de cupe. Ce vrea să spună 6 de cupe? Asul de bâte. O speranță mare pe care o ai. O flacără care se reaprinde într-o relație, dar aici poate să însemne și o pasiune foarte puternică. Dar eu simt aici că e vorba fie de o relație la începuturile ei, fie este vorba despre o relație care a rămas cumva la nivel de dezvoltare ca la început. Adică, nu știu, aveți, să zic, multe luni împreună sau mulți ani, doar că lucrurile au rămas doar în stadiul de început al relației, adică nu s-a avansat, da? Nu s-a ajuns aici, nu știu, la mutări împreună, la activități mai serioase. Pentru unii poate să fie aici și o bucurie mare pe care o aveți, nu știu, legată de ideea de copil. Mai avem regele de monede, 6 de monede. Totuși e cineva care e dispus aici să se împartă într-un mod egal. E o persoană dispusă să vină către tine. E o persoană dispusă să facă ceva important. Mai vreau o carte. Și avem așa, Marea Preoteasă. Niște secrete aici care ies la suprafață. Poate să fie și un flirt nevinovat, o iubire în secret, cineva care speră foarte mult la tine. Dar poate să fie și cineva care ascunde niște lucruri.
Hai să vedem cu îndrăgostiții ce spune. Da, avem 7 de spade, deci aici e vorba de o trădare a cuiva. O persoană care a trădat recent sau o persoană care trădează în general. Mai vreau o carte. Ermitul, o legătură cu zodia Fecioară. Da, deci poate să fie aici și un personaj care alege să se retragă, un personaj care alege să-și vadă de viața sa, poate să fie și energia ta, da? Uite că în curând e ca și cum spui, uite, m-am săturat de copilăriile astea, m-am săturat de acest mod imatur de a reacționa, pentru că, repet, e un personaj aici care, cum să zic eu, e mai copilăros așa din fire, nu neapărat o persoană rea, dar e o persoană care nu conștientizează anumite aspecte. Mai vreau o carte. Și avem așa 10 de bâte. Aici poate să fie și o apăsare mare pe care tu o simți, da? Sau poate să fie și un moment puțin aglomerat în cadrul acestei relații. Dar ce văd eu are legătură cu un sfârșit. E ca și cum cineva nu mai suportă să fie mințit, să fie amânat, să fie trădat. Uite că e și despre trădare. Și e vorba, repet, de o relație. Hai să vedem în continuare. În plan profesional avem magicianul. Deci ești într-o perioadă în care poate lucrezi în mai multe direcții. Văd aici un proiect pe care îl ai în desfășurare. Magicianul poate să reprezinte și un nou început pentru tine. Poate să reprezinte și un moment în care îți dorești foarte mult să acționezi într-o altă direcție. Îți dorești foarte mult să te apropii, știu eu, de cineva. E ca și cum aici ai toate uneltele la îndemână. Totul depinde doar de tine. Poate e o perioadă în care lucrezi cu mâinile sau este o perioadă în care e nevoie să planifici ceva anume. Apoi avem temperanța, foarte frumoasă combinație, o conexiune cu un săgetător, mai văd aici, zici, pentru unii în plan profesional văd că reușiți să dați la pace cu cineva. Apare o veste care va aduce liniștea, care va aduce împăcare. Unii poate vă revedeți cu niște colegi de la locul de muncă, alții poate negociați ceva important aici. Dar pot avea loc și niște evenimente care pur și simplu ție să-ți aducă liniște. Hai să vedem magicianul ce zice. Și avem așa 10 de cupe, justiția, o conexiune cu zodia balanță. Da? Poate să fie aici și faptul că primești o veste pozitivă legată de acte, legată de un contract, legată de o colaborare importantă. Poate e ceva legat și de un sfârșit transformator. Poate ești într-un moment în care ești pregătit să-ți schimbi viața, ești pregătit să alegi poate chiar o activitate care este pe sufletul tău. Pentru unii văd aici că sunteți prinși cu niște acte pentru casă sau cu activitate în plan personal. Da, am întrebat ce cu temperanța asta și mi-a ieșit așa, 6 de monede, regele de bâte, odată. Și aici avem puterea și cupajul de bâte. Deci în plan profesional e ca și cum vei înveși din două părți. Aici văd un rege și un paj, adică poate să fie vorba despre o persoană mai matură. Pentru unii puteți să aveți și o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. E ca și cum aici apare o veste de la acest bărbat, da? Poate e ceva legat de o afacere, poate e ceva legat de o instituție, de partea de cumpărături, poate vrei să investești undeva, poate vrei să cumperi ceva. Deci odată apare chestia asta. Și aici e ceva legat de bani, da? Fie e vorba de a da bani tu undeva, fie e vorba de a primi bani. Iar apoi avem pajul de bâte, puterea, o conexiune cu zodia leu din nou. Deci mai văd aici o persoană mai tânără, este o persoană foarte pasională, este o persoană foarte energică, cineva căruia, sau mă rog, cineva care își dorește foarte mult să se apropie de tine. Sau o veste importantă, văd eu aici. Mai vreau o carte. Pajul de spade. O
persoană foarte curioasă, cineva care dă mesaje, sună, întreabă, putem să discutăm și despre o persoană care e foarte ageră, poate e vorba și de o persoană care e foarte agitată, dar eu văd aici clar liniște, pentru că uite avem nebunul și îndrăgostiții, deci poate să fie vorba despre un nou început. Un nou început, o revelație, un nou drum, foarte mult curaj pe care l-ai. Mai văd aici o conexiune cu zodia Gemeni sau zodia Vărsător, dar este clar aici că această veste ție ți aduce un nou drum, o nouă cale. Surpriza 8 de cupe și 7 de cupe. Surpriza e că cineva dă la spate niște iluzii. Da? Surpriza e că dai la spate, știu eu, mai multe opțiuni pe care le aveai, mai multe idei pe care le aveai. Opt de cupe. Șapte de bâte împărăteasă, o conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță. Surpriza aici are legătură cu o femeie matură din viața ta. Este o femeie pe care o respecti, este o femeie cu autoritate. Dar 7 de bâte, uite, poate să te reprezinte și pe tine cu tot cu împărăteasa, așa nume că ai curajul necesar să dai la spate toate iluziile, toate acele lucruri care sunt incerte și să te concentrezi pe ceva palpabil, pe ceva stabil. Hai să vedem 7 de cupe. 9 de monede. Da? Poate să fie și o bucurie mare legată de bani pentru unii dintre voi. Da? Primiți bani. Dați bani la rândul vostru. Cavalerul de bâte. Da? Foarte multă pasiune, foarte multă energie văd aici. Poate să fie și ceva care se rezolvă ca prin magie. Da? Poate să fie și o incertitudine, o așteptare care se termină. Trei de monede. Deci poate e ceva legat de niște bani pe care îi primești, uite. Sau pentru unii poate să fie și ceva legat de locul de muncă. E ca și cum acolo se rezolvă ceva. Acolo lucrurile încep să arate mult mai clar. Iar uite, la bază avem lumea. Deci surpriza are legătură cu o împlinire. E ca și cum se dă la spate o așteptare, o iluzie. Dar e interesant că e și cu multă bucurie și cu foarte multă încredere. Hai să vedem ce spune acest oracol. O inimă loială avem aici, avem două bufnițe, deci două persoane înțelepte, două persoane sincere, asumate. Poate să fie vorba și despre o persoană care îți aduce liniște, uite, poate să fie un contract, o înțelegere, pentru că avem aici o schimbare cu vântul, timpul pentru somn. Deci e ca și cum această veste ție ți aduce liniște. O sinfonie care nu e terminată și avem suflete pereche. Poate surpriza are legătură și cu o poveste de iubire din jurul tău. O persoană foarte flexibilă, mai văd aici. Mai e o carte. Surpriza are legătură, uite, cu un mesaj pe care îl vei primi, cum că ceva nu e pentru tine. Da? Ceva nu e pentru tine. Fie o persoană, fie, știu eu, un proiect. Ceva important, dar ceva nu e pentru tine. Și avem o nouă viață. Deci surpriza are legătură cu cineva care își dorește o nouă viață sau poate chiar aceste evenimente care se petrec te ajută pe tine să mergi spre o nouă etapă.
Avem o persoană vicleană și realizarea dorințelor. Deci poate discutăm despre o persoană foarte inteligentă, e o persoană foarte energică, o persoană care știe să negocieze, știe să-și urmărească interesul. Și ce mai avem aici? Avem un bărbat tânăr și o veste bună. Deci surpriza are legătură cu o veste bună pe care o primești de la acest bărbat mai tânăr. E o veste despre un final. Deci surpriza are legătură cu ceva se finalizează. Și eu cred că are legătură și cu viața privată pentru unii dintre voi. O bucurie mică și te dorește cineva. Surpriza poate are legătură cu faptul că ți se arată cine e această persoană vicleană sau cine e acest personaj care te ține pe loc și atunci reușești să vezi adevărul așa cum este. Și uite, și avem și o boală, da? E o persoană care are o problemă aici. Mai vreau o carte din oracolul acesta. Ei, îngerii romantici vorbesc despre faptul că e nevoie să îți explorezi acele sentimente care sunt reale. Să ai încredere în ceea ce tu simți. Pentru că undeva, uite, nu mai există suficientă atracție sau chimie pentru a continua o relație. Și apoi avem atracție, tu atragi iubire prin faptul că te bucuri de fiecare moment. Deci ți se cere aici să-ți asculți sentimentele, să te bucuri de tot ceea ce ai în jurul tău, tocmai pentru ca lucrurile să meargă într-o direcție potrivită. O relație din altă viață, deci te știi cu această persoană din altă viață, avem încredere, situația aceasta necesită încredere. Posibil ca încrederea asta să fi dispărut tocmai de la o trădare, îmi vine să spun. Un ultim mesaj voi lua din acest oracol. Ei, da, iar discutăm despre încredere. E nevoie să ai încredere în relație pentru ca aceasta să înflorească. Deci ăsta e mesajul. E clar aici că e o problemă de încredere. Fie încredere acum că nu-ți găsești pe cineva, fie pentru alții este vorba despre a vă încrede în ceva important. Și avem alte vieți. Noi ne reunim cu cei iubiți din nou și din nou în diferite vieți. Deci aici e vorba de o relație karmică, care din punctul meu de vedere se poate încheia. Și îngerii mai spun așa, că dacă există confuzie, întreabă divinitatea pentru a-ți oferi răspunsul de care tu ai nevoie. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.